În video de astăzi vreau să arăt exact cum să-ți creezi un panou al viselor, un dream board, care să te ajute să atragi în viața ta și să-ți materializezi visele mult mai ușor și în același timp o să arăt greșelile pe care le-am făcut la început, care mi-au sabotat de multe ori anumite vise și idei pe care am vrut să le atrag în viața mea. Am început să lucrez cu tehnica dream board-ului de mai bine de 5 ani de zile. Și cumva tot timpul am folosit tehnica aceasta, în primul rând pentru că sunt o persoană care iubește vizualizarea, sunt o persoană foarte vizuală, cred că ăsta e modul în care eu învăț cel mai bine lucrurile, dar tot timpul țin minte că îmi plăcea să visez cu ochii deschiși, așa că în momentul în care am aflat despre tehnica asta de a-ți pune poze cu ceea ce îți dorești de fapt pe un panou și de a-ți crea anumite sentimente, am zis da imediat că vreau să încerc chestia asta, a rezonat cu mine foarte mult. De obicei să știi că îmi creez un panou al viselor în fiecare început de an, cam așa arată, momentan am ajuns să am vreo 3 panouri, dar să știți că le adaptez și pe parcursul anului pentru că dorințele mele se schimbă, am alte experiențe, creez experiențe noi, în același timp anumite lucruri se îndeplinesc și atunci când rămâne un spațiu gol pe panou, pur și simplu îl umplu imediat cu un alt vis. Dacă ești nou pe canalul meu de YouTube, îți urez bine ai venit și vă mulțumesc tuturor care sunteți deja de mai mult timp și îmi susțineți munca. Vă aștept cu un like, cu un comment, cu un subscribe. Chiar sunt super curioasă să-mi scrieți în comentarii dacă ați încercat până acum tehnica asta sau dacă urmează să o încercați și cum vă face să vă simțiți. Înainte să începem efectiv cu tehnica de a-ți crea panou, vreau să explic un pic experiența mea cu aceste panouri ale viselor, cu dream boards și cum a ajutat de fapt să-mi îndeplinesc visele foarte, foarte ușor. Ca să înțelegi un pic background-ul meu, sunt din România și vin dintr-o familie modestă. România a fost o țară comunistă și am crescut cumva într-un mediu în care încă era mentalitatea aceasta foarte puternic comunistă, deci nu poți să negi că nu am fost influențați. Însă, tot timpul, părinții mei m-au încurajat să visez mare și o să le mulțumesc tot timpul pe calea asta, pentru că, deși nu am avut posibilități foarte lungă perioadă de timp, posibilitățile noastre erau ale unei familii medii, moderate, average, în același timp, tot timpul mă încurajau să merg spre mai mult și mă încurajau să fac mai mult și să-mi doresc mai mult pentru că știau că o să pot să reușesc toate lucrurile acestea. În timpul când eram mică îmi plăcea să mă uit la MTV și am început să văd toată feblețea Americii, Statelor Unite, Los Angelesului, Hollywood, New York, Parisul, Londra, efectiv toate lucrurile astea frumoase care erau în lume. Am început să mă inspir, am început pur și simplu să creez în mine dorințele astea de a explora lumea, de a vedea, de a face cât mai multe lucruri. Dacă pentru tine în momentul de față ți se pare absolut normal, poate să mergi la Paris, să vizitezi Londra sau Statele Unite, pentru mine, în momentul ăla, venind dintr-o familie cu posibilități oarecum limitate, medii, făceam excursii în afara țării, dar foarte în apropierea țării, mergeam poate până în Ungaria sau poate până în Grecia, dar ca să trecem mai departe de Germania, spre Londra, spre Paris, spre Spania, părea un efort financiar foarte mare și nu mai vorbesc de fapt de a ieși de pe continent, efectiv. Așa că în mine cumva s-a creat dorința aceea de a explora lumea, de a nu avea limite, de a avea abundență financiară și am început pur și simplu, țin minte, înainte să-mi creez efectiv panourile viselor, îmi făceam foldere pe calculator cu tot felul de poze pe care le găseam pe Tumblr sau pe internet, cu diferite destinații pe care vreau să le vizitez, cu diferite rochii, cu diferite haine pe care vreau să le am, mașini care îmi plăceau foarte mult. Pur și simplu, fără să știu, am început să-mi creez un dream board virtual. Am vrut să menționez toate lucrurile astea ca să înțelegeți un pic faptul că în momentul în care îți pui niște vise, dar tu vii de aici, diferența dintre ele poate fi destul de mare și depinde cât de mari sunt visele tale și cât de departe vrei să mergi. Însă cu timpul am început să le împart cumva pe bucățele mai mici, să îmi dau mai mult timp să le îndeplinesc, nu toate deodată și încet, încet diferența asta a început să se diminueze foarte, foarte mult. Ce e foarte important și aici am făcut o greșeală multe ori, e bine să-ți setezi vise și pe termen scurt, și pe termen mediu, și pe termen lung. Pentru că tendința mea la început a fost să-mi setez vise pe termen foarte lung, vise pe care probabil
le îndeplineam și le o să le îndeplinesc, sunt în curs de îndeplinire, dar durează niște ani, nu se pot îndeplini peste noapte. Însă, având doar visele astea pe termen lung, care luau o perioadă de timp, îmi crea cumva o stare de stres, de anxietate, că sunt încă foarte departe de a le îndeplini, nu o să se întâmple niciodată, de ce mi-am pus vise așa de mari, nu sunt capabilă. Se creează pur și simplu niște sentimente care îți taie încrederea în tine, pur și simplu. Așa că am învățat în primul rând să-mi pun și vise mai micuțe, care știam că sunt ușor de îndeplinit, care puteam să le îndeplinesc poate și de pe o zi pe alta, sau care știau că durează poate o săptămână sau o lună, cât și vise pe termen mediu. Un alt lucru pe care l-am făcut greșit la început și care mi-a sabotat de foarte, foarte multe ori îndeplinirea dorințelor a fost faptul că îmi puneam anumite poze pe panou pe care le vedeam sau mă inspiram de la alții, nu erau neapărat visele și dorințele mele. În momentul în care tu îți faci un dream board, e foarte important să pui suflet acolo, să fii sigur 100% că lucrurile alea le vrei, le simți că le vrei, că se pot îndeplini, că țin de tine, nu lucruri care le vezi la altcineva și zici, da, uite, vreau și eu chestia asta. Un exemplu în sensul ăsta e că îmi doream foarte mult o mașină, un Porsche Carrera, de exemplu, e mașina care, nu știu, pe mine m-a inspirat tot timpul, mi-a plăcut foarte mult, nu e cea mai tare, știu, dar mi-a plăcut tot timpul și mi-am dat seama între timp că pentru mine o mașină, în momentul de față, nici măcar nu e o prioritate foarte mare, pentru că o folosesc foarte, foarte puțin, chiar și pe asta pe care o am. Da, îmi permite să mă deplasez poate între localități, dar nu e prioritatea mea numărul 1, așa că nu prea puneam oricum energie în îndeplinirea acelui vis. Probabil că te întrebi acum, dar tehnica asta chiar funcționează așa de bine? Chiar e așa de simplu doar să-ți pui niște poze acolo pe un panou și se îndeplinesc? Nu e doar să-ți pui niște poze, repet, e vorba și să pui sentimente și o să arăt exact cum să-ți creezi visele exact pe sufletul tău, exact pe ceea ce tu îți dorești. Dar pot să-ți dau foarte multe exemple de lucruri care le-am avut pe panou viselor și care s-au îndeplinit în cele mai miraculoase moduri posibile, de la pantofii de dans, exact modelul care mi l-am dorit foarte, foarte mult, până la excursii. Mi-aduc și acum aminte, prima vizită în Italia, îmi doream să vizitez Italia, cred că de la 8-9 ani, și pentru familia mea era un efort financiar foarte mare în momentul de față. Am ajuns de-abia la 20 de ani să vizitez Italia pentru prima oară și am fost aproape în fiecare an de atunci, o iubesc țara. Mi-aduc aminte și acum prima dată când am văzut Parisul și Turnul Eiffel noaptea. E un sentiment care o să rămână cu mine toată viața. La fel și în Londra, la fel momentul în care am văzut New York-ul și Los Angeles-ul pentru prima oară. Mi-aduc aminte când eram mică, mă uitam la videoclipurile de pe MTV. New York-ul pentru mine era absolutul, cel mai genial oraș posibil. Și am ajuns în 2015, am avut pe Dream Board să ajung acolo, să stau în New York, să locuiesc, și am locuit în Manhattan o săptămână. La fel și în Los Angeles, la fel și în San Francisco, la fel și în Las Vegas. Pur și simplu am foarte multe dovezi, foarte multe momente în viața mea când am manifestat lucrurile pe care mi le-am dorit și vreau să arăt exact ce poți să faci și tu chiar astăzi sau să te pregătești pentru următorul an. Bun, și acum că am dezbătut un pic despre lucrurile pe care ar trebui să le facem și să nu le facem, hai să trecem la treaba efectiv și să vă arăt cum să încep crearea acestui dream board. În primul rând îmi iau un caiet, o coală albă, poate chiar mai multe coli, pe care o să încep să scriu domeniile pe care vreau să le pun pe panou. Aici petrec de obicei cam poate chiar o oră sau mai mult, ca să-mi adun cât mai multe idei și să fie cât mai aproape de ceea ce îmi doresc, și mă gândesc și la lucruri pe care le vreau acum, în perioada următoare, dar și lucruri pe care le vreau pe termen mai lung. Dar următorul pas, de unde mi-au efectiv ideile? De pe Pinterest. Dacă nu ați folosit Pinterest până acum, oh my god, ce mai așteptați? E un instrument super fain pe care îl folosesc deja de mulți ani ca să-mi creez panourile viselor, aceste dream board-uri. Pur și simplu caut exact acolo lucrurile pe care le doresc în viața mea și uitându-mă, sunt foarte multe poze, pur și simplu aleg cele care simt că rezonează cu mine în momentul de față. Aleg pozele care mă inspiră. De exemplu, vreau, nu știu, o anumită frizură poate sau o anumită mașină.
sunt extrem de multe poze exact la fel sau poate foarte semănătoare, merg exact pe cele cu care rezonez. Îmi creez pur și simplu un folder, un wishlist sau Dreamboard 2020-2021, anul pe care când vreau să fac panoul, și pur și simplu colectez acolo toate pozele și fac o selecție bazat pe ceea ce v-am arătat aici, pe categoriile acestea pe care le-am scris pe foaie. Normal, când scriu pe foaie, fac totul mult mai detaliat, nu las pur și simplu sănătate, nu știu ce. Scriu câte 3-5 lucruri care vreau să le obțin la fiecare categorie. De exemplu, la sănătate vreau să am un anumit corp, vreau să am pătrățele, vreau să fac performanță într-un maraton, poate, sau legat de partea de relații, vreau să fac anumite activități cu partenerul sau vreau să fac, nu știu, orice altceva. Caut inclusiv activitățile astea pe care vreau să le fac, de exemplu, nu știu, să mergem la Disneyland, să mergem cu schiurile, să ne dăm cu schiurile, să mergem la mare, deci efectiv totul cât mai detaliat. Odată ce ai făcut selecția pozelor de pe Pinterest, acum urmează partea în care trebuie să le printezi și să le pui pe coli de hârtie, să le decupezi foarte frumos și foarte important să îți alegi un panou pe care vrei să le pui. Eu, de exemplu, am folosit și un panou de plută, simplu, cum îl vedeți aici, dar am și niște panouri ale viselor mai vechi, mai Dreamboards, care sunt de fapt pe niște postere vechi. Materialul era foarte bun și le-am lipit pur și simplu pe ușa de la dormitor. Lucrul pe care îmi place să-l fac atunci când pornesc să conturez panoul viselor este să pun în mijloc un citat, un cuvânt, un sentiment care să simt că are legătură cu modul în care vreau să desfășoare, de exemplu, anul. De exemplu, pentru 2020 mi-am setat următorul sentiment, God is in control, adică Dumnezeu, Universul, este la cârma vieții mele și mă îndrum exact spre ceea ce trebuie să merg ca să obțin toate lucrurile astea pentru care am vrut să lucrez. Un alt citat care îmi place foarte mult, thinking big takes the same amount of effort as thinking small, adică să gândești mare ia exact același efort ca și a gândi mic. Asta mi-a plăcut foarte mult și o să le iau cu mine, cred că, foarte mult timp de acum încolo. Fiindcă suntem aproape de finalul anului, vreau să vă arăt câteva lucruri pe care le-am pus pe panou și care au început să se îndeplinească. De exemplu, visul numărul 1 de a lucra remote s-a îndeplinit anul acesta pentru că asta a fost pe panou de foarte, foarte mulți ani și am mai avut o perioadă scurtă în care am lucrat online în 2018, cam 6 luni de zile, dar începând cu anul ăsta, de când cu pandemia, întregul meu business a trecut pe partea online, ceea ce înseamnă că pot în sfârșit să lucrez de oriunde mă aflu acum în lume. Aici două citate foarte faine, cel de la Gary Vee, unul dintre oamenii care mă inspiră cel mai mult, și de la Grant Cardone, care spune așa: sunt gata să sacrific tot ceea ce sunt pentru ceea ce știu că pot să devin. Iar cel de la Gary Vee spune așa: orice ai face în viața asta, jobul tău este să spui istoria. Și cumva de la citatele astea a pornit și ideea canalului de YouTube. Pe de altă parte, mi-am dorit foarte mult să creez comunitatea pe social media. Mai avem până la 50.000, dar ne apropiem cu pași repezi. Pur și simplu, ideea este să te distrezi, să fie totul super fun, să-ți facă plăcere, să-ți imaginezi, să-ți vizualizezi lucrurile și în momentul în care le vezi în fața ochilor, să simți că da, asta o să fie viața mea, asta o să se îndeplinească. Cred că dacă sunt doar poze care le ai acolo și te uiți la ele ca la un televizor, nu o să se întâmple nimic, trebuie tot timpul să le asociezi cu niște emoții pozitive. Aici este una dintre cele mai recente lucruri care s-a materializat în viața mea. Am pus poza asta inspirată fiind de un lac, pentru că era o dorință pe care vreau să se îndeplinească, chiar acum mai recent, și s-a îndeplinit. Să știți că partea de călătorii a stagnat un pic anul acesta, în sensul că am călătorit foarte mult doar într-un anumit loc, în Germania, dar le las acolo, am panou separat cu toate visele pe partea de travel pe care vreau să le îndeplinesc, care cu siguranță în anii următori se va materializa sub o formă sau alta. Am avut deja aici pozele cu Paris, cu Italia, cu Londra. Pur și simplu panoul ăsta îl tot updatez pe măsură ce visele mele se îndeplinesc. Și apropo, puteți aici să faceți, și asta mi-a plăcut, activități pe care vreți să le faceți, pe lângă partea de călătorii, care să vă inspire. Pur și simplu căutați poze care vă plac,
vedeți ceea ce vă creează sentimente pozitive și pur și simplu le puneți pe panou. Vreau să vă mai las la final cu încă 2 tipsuri care să vă ajute în crearea panoului viselor. În primul rând, în momentul în care puneți pozele, puneți și lucruri specifice, adică dacă știi exact că vrei să obții lucrul ăla și că îți place exact așa cum este, să-l obții, pune-l acolo. De exemplu, poate un anumit model de rochi, un anumit model de telefon, un anumit, nu știu, o anumită mașină care poate îți place foarte mult. Dar lasă și lucruri care poate nu sunt atât de specifice, în special lucrurile poate pe termen mai lung, care nu știi încă cum o să se desfășoare, care nu știi cum o să fie exact sau care nu ai o idee concretă, ca să spun așa, despre cum ar trebui să fie. Dacă îți pui despre lucrurile astea ceva așa trebuie să fie, dar poate tu nu simți în interiorul tău că poți să obții lucrul ăla, se creează de fapt un sentiment de frustrare, de furie în timp și se creează un sentiment negativ care o să îndepărteze de tine îndeplinirea acestui lucru. Aici e încă o greșeală pe care am făcut-o și am lăsat lucrurile un pic mai generale acolo când nu știam în mod specific când o să se întâmple un anumit lucru sau cum vreau să se întâmple acel lucru. Și al doilea tip pe care vreau să ți-l las este să pui panoul viselor undeva unde poți să-l vezi în fiecare zi și să-ți dai în fiecare zi timp de 10-15 minute, timp ție să îl vizualizezi, să te imaginezi exact trăind lucrurile alea, avându-le în viața ta, ca și cum deja s-ar fi întâmplat toate lucrurile acestea. Eu am panourile astea, am dream board-urile, unul dintre ele este în bucătărie, pe masă, deci efectiv în fiecare moment când mănânc a zilei sau când trec pe acolo sau când gătesc, văd panou, văd și datele și le am constant acolo în mintea mea pe retină. De fapt toată casa mea pot să zic că e un panou, că am poze împrăștiate prin toată casa cu lucruri care vreau să le fac și cu locuri pe care vreau să le vizitez. Sau un dormitor, când te trezești undeva în fața ochilor sau lângă oglindă sau pe ușă, de exemplu, sau pe un perete sau pe dulap. Dar ideea e când te trezești, când te pui să dormi, să ai acolo panou cu toate pozele, să le ai în fața ochilor și să vizualizezi constant ca și cum lucrul acela este deja în viața ta. O să fac un video separat despre vizualizare și despre cum am învățat corect tehnica asta recent, de-abia, dar este una dintre cele mai puternice tehnici cu care poți să lucrezi. Super! Sper că v-a plăcut foarte mult episodul de astăzi. Aștept în comentariile voastre dacă ați experimentat deja tehnica sau dacă urmează să vă faceți un panou al viselor. Cum vi s-a părut, ce vise aveți, de-abia aștept să le împărtășiți cu mine. Mulțumesc încă o dată pentru că sunteți aici. Vă doresc o săptămână și un an în continuare, exact așa cum vi-l doriți, și un an nou mult mai calm, cu vise îndeplinite și cu multe momente magice.